Vă salut, dragii mei! Bine ați venit pe Eda Videoblog! Este un nou început de săptămână. Vine un nou episod de videoblog. Dacă vă întrebați ce mănânc, mănânc o bucată de ciocolată, pentru că dacă tot începem săptămâna în forță, trebuie să ne îndulcim. În concluzie, vom fi dulci, dulci, dulci. Să revenim la ale noastre. Vedeți că v-am înșirat aici o sumedenie de parfumuri. Parfumuri pe care eu le am aici la Ștefan, pentru că noi stăm împreună de ceva timp la el în casă. Mai am câteva și în partea cealaltă, la mine acasă, însă astăzi o să vi le prezint pe cele mai folosite de mine și cele pe care, de ce nu, vi le recomand și vouă. Întotdeauna femeile sunt ahtiate după tot ce e frumos, după mirosurile fine. Așa și eu, trebuie să vă mărturisesc că asta este o pasiune de-a mea de când eram mică. Mama își cumpăra câte un parfum la care ținea foarte mult și l-ascundeam oarecum, astfel încât eu să nu îl consum în maxim o săptămână. E pasiunea oricărei femei. Adică acest episod ar putea fi dedicat și bărbaților, pentru că bărbații ar trebui să învețe întotdeauna cum să-și bucure consoartele, cum să-și bucure iubitele, soțiile. Vă vând un pont acum. Niciodată nu veți da greș când o să-i faceți cadou o esență puternică. Ea întotdeauna o va folosi cu drag și de ce nu își va aminti și de la cine a primit-o. Așa că o să încep să vi le prezint. O să vă spun câteva cuvinte despre fiecare. Nu vă faceți probleme pentru a trăi o viață frumoasă și pentru a avea lucrurile pe care vi le doriți foarte mult. Nu trebuie neapărat să cheltuiți foarte mulți bani, trebuie doar să găsiți o soluție astfel încât să intrați în posesia unei esențe mici, ca de exemplu cea pe care o am aici. Este, nici nu știu câți mililitri. Cred că 10 mililitri. Foarte puțin. Într-adevăr, este foarte puternică, e o esență tare. Avem aici o pompiță pe care o să o atingem ușor de piele. Într-adevăr, este un parfum puternic care ține cam 2 zile și trebuie să vă spun că am dat aproximativ 30 de euro pe ea. 30 de euro. Nu e o sumă colosală pentru cât de valoroasă este. Așa. O să vă prezint un alt parfum care este de foarte mult timp pe piață. Îl știți și voi, presupun. Este Tom Ford, Cafe Roz. Miroase foarte bine. Este un parfum care, din punctul meu de vedere, poate fi folosit în orice moment al zilei. Nu este foarte puternic, deși acelea sunt preferatele mele. Îl atingeți foarte ușor de piele. Magnific! O să mai arăt câteva parfumuri. Să mai luăm o bucățică de ciocolată. Să nu ne scadă glicemia. Așa. Cred că ați auzit și voi de parfumul Shake. Este un parfum care miroase extraordinar de bine. Este un parfum fin. Există în mai multe variante. Eu l-am pe acesta. Cred că se vede de acolo, da? Sticla este formidabilă. În formă de sirenă. Și are o piatră semi-prețioasă pe capac. Acesta este un parfum exclusivist. Anul trecut, când am fost cu iubitul meu în vacanță în Tenerife, am descoperit împreună, ba nu, până în Side, mai exact în Turcia, am descoperit împreună în Duty Free un parfum exclusivist de care m-am îndrăgostit pe loc. Și eu, dar și el. Suntem pasionați amândoi de parfumuri. Se numește Xerjoff. Îl găsiți și în buticurile din România, din București mai exact. E un parfum extrem de puternic și extrem de tare. Absolut vă garantează admirația celor din jur, pentru că vă pot da scris toți cei din preajmă o să vă întrebe cu ce sunteți dați. Asta este un parfum pe care îl recomand cu toată încrederea și, bine, de reținut este faptul că indiferent ce parfum vă doriți să purtați, trebuie să știți că e musai să se potrivească cu pH-ul pielii voastre. Este important să mergeți înainte, așa cum vă spuneam, să-l testați. Apropo
de ce vă spuneam mai devreme, de faptul că femeile sunt foarte fericite atunci când își cumpără ceva, orice, frumos să fie și folositor. Trebuie să vă spun, am profitat și eu, ca oricare dintre voi, de Black Friday. Pe lângă această carte pe care o voi citi, mi-am cumpărat un ondulator de păr, care este magnific. Ce vreau să vă spun este că dacă tot ne place să facem cumpărături, Black Friday continuă până pe 27 noiembrie, iar atenție mare, transportul este gratuit dacă voi alege să ridicați produsele direct de la punctele de livrare din orașul vostru. Și mai exact în București, Iași sau Cluj. Da, deci pe lângă aceste mici lucruri care o să fie folositoare cu siguranță, vă pot spune că aleg să-mi cumpăr și parfumuri de pe site-uri, chiar și de pe elefant.ro. Acolo găsiți foarte multe sortimente, vă puteți bucura de shopping în voie. Revenind la parfumurile noastre, vă pot spune și despre cel pe care mi l-am achiziționat cel mai recent. Și ăsta la fel, Amberwood, tot cu miresme arabești, e foarte tare. Club de nuit, intens. Poate că ați auzit de acest parfum. Este foarte dulce. O să spuneți că nu toți iubiți parfumurile arabești. Și sunt de acord cu voi. Poate că nu vă plac, poate că vreți ceva mai light. Dacă ne gândim în sensul ăsta, vă pot recomanda Chanel-ul, care e comercial, îl găsiți absolut oriunde, în orice mall, în orice parfumerie. E amețitor, într-adevăr, dar în același timp el își modifică, ca orice alt parfum, își modifică proprietățile după pH-ul pe care l-aveți voi. Pe asta îl folosesc, cred că, 3 zile pe săptămână. E parfumul care nu lipsește niciodată din geantă. Cam de aproximativ 3 săptămâni am consumat 1,5. Sunt nebunită. Prietenii mei, de exemplu, știu că eu le iubesc pur și simplu și cu fiecare ocazie, cu fiecare eveniment, nu fac altceva decât să îmi aducă o bucurie. Bucuria este ținută în esențe tari, esențe de care mă bucur în fiecare zi. Dragii mei, n-am decât să vă mulțumesc pentru atenție și să vă spun că sigur, așa cum știți deja, Eda Videoblog este în fiecare luni de la ora 8, aici pe YouTube, dar voi profitați de acest timp pe care îl aveți la dispoziție, de aproximativ o săptămână, și îmi puteți trimite poze cu parfumurile pe care voi le folosiți, poate, de ce nu, mă inspir și eu pe viitor. Și eu o să vă răspund la rândul meu. Vă mulțumesc foarte mult și încă o dată pentru atenție. Ne revedem luni la ora, o știți deja, da? Să aveți o săptămână frumoasă și caldă. Vă pup! Pa!